face musculatura aia. Fai și ochiali. Aici spui, da, pui care pleacă în Germania și pui care pleacă pe Columbodrom. Salutare, dragi prieteni, de aici de la Oradea. Facem un nou video în crescătoria de reproducție pentru că Bogdan Oros a trecut pe lângă noi, un veterinar columbofil cunoscut, poate cel mai cunoscut veterinar columbofil din România. Salutare, dragi columbofili! Și am zis să trecem scurt cu Bogdan, care e un specialist și medic veterinar și columbofil de top și puteți căuta simplu, dați pe Google Bogdan Oros și vă dați seama despre cine este vorba, ca să îi cerem o părere avizată asupra felului în care se dezvoltă puii și porumbeii de reproducție. O părere sinceră, nu contează că suntem filmați, că e mai bine să luăm măsuri, să ne vadă și colegii care ne urmăresc ce măsuri trebuie luate. Suntem la a doua serie de pui. Porumbeii se prezintă bine. Ne putem uita dacă vreți. Eu n-am văzut porumbeii ăștia niciodată în mână. Am musculatură. Vedem mușchiul curat. Oxigenare destul de bună. Ochiul porumbelului spune foarte mult despre starea lui de sănătate. Geana curată. Vom examina un pic și gâtul porumbeilor. Știu cât de bine se vede, dar gâtul e curat. Să mă uit să văd. Porumbeii se prezintă bine, vitalitate bună. Hai mă, dați-vă aici. Circulația sanguină. Poate mulți nu o controlează la picioare, foarte bună. Penajul curat. Porumbeii se prezintă într-o stare bună. Uite, boc de ăsta e de la Pedro și de la Sara, un portughez, un reproducător de top. Are pui de 3-4 zile acolo acum. Au crescut o serie de pui. Aici se zice în compartimentul de porumbei de 107-800 de km, de aici puii pleacă pe Columbodrom ca în toți. Și Asta iară geana e curată. Porumbelul e curat. de ce am ales să filmăm asta? Exact pentru a vă ține la curent cu ce se întâmplă în crescătoria Și asta noastră e foarte nouă important. de reproducție. Pieptul. În comparație cu vechea crescătorie, Bogdan, acolo nu aveam atât oxigen. Deci oxigenul era Da, e lipsă. foarte important la Și să porumbei. știi că opinia mea e că puii care au fost scoși dincolo nu erau crescuți la capacitate maximă. Sincer spun. Dar nu Exact se din dezvoltă motivul cum ăsta, trebuie. da. Și au probleme respiratorii de mici. Fecalele sunt bune. În cuiburi, eventual ne putem uita aici și văd că aveți pui. O să luăm eventual un pui 2. Uite aici în astea două boxe sunt pui. Să mai vedem câte o șmecherie la puii mici în cui. Puii se vede că-s curat. Și efectiv, și pieptul e curat. Ombilicul a fost închis bine, de mic. Asta e foarte important. Deci nu i-am ales pui ăștia special. Nu, eu acum am intrat și am văzut pui. Au vitalitate bună de mici. Asta am învățat-o de la niște crescători bătrâni pe vremuri. Îi trăgea de cioc de la câteva zile. Care nu trăgea ciocul, nici nu mai nela. Oh, mă, răilor. Se prezintă chiar bine. Asta e mama puilor. Ăștia sunt porumbei de 2023. Destul de târzii. O femelă de Eric Vermander. Da, porumbei de explozie. Dacă te uiți, nici nu-ți năpăliți complet. Da, curați pe piept. Porumbei mai... Porumbei foarte vitali. Chiu curat. Masculul de Și la hrănesc pui.
Da. Uite, masculul, fii atent, dar și femeia la fel, nu o schimba complet. Da. S-a năpărlit până la ultima, Da. penultima. Deci, pui destui de tardivi, crezi destul de bine pentru vârsta lor. Porumbeii de reproducție n-au primit niciun tratament medicamentos. Triconatura și chestii uzuale care ajută, dar fără Yellow drops folosiți la medicamente. marcă? Yellow drops, da. O zi dată pe săptămână. În apă. Da. Sau pe mâncare? În apă, că-s mulți. Așa fac și eu. Nu Și eu ciocan, dau să în apă. zic. Triconatura, o cură lunară, 3-4 zile. Tricogo, avem un program pe care îl urmăm. L-am și prezentat la un moment dat. Hai mă, să te văd ce faci tu. Aha. Asta este tot un mascul care l-am avut la zbor. Dacă nu zbor masculii, l-am introdus la reproducție. E dintr-un mascul de la Hugo Kip. Deci să se vede pe porumbel, când îl urmăriți, cum e pudrată geana. Deci efectiv e o geană foarte curată. Porumbel foarte curat. Ochiul, gâtul, asta e ce-mi place. Știi când iei porumbelul și vezi geana curată și subțire. Asta spune mult despre sănătate. Și ăsta e tânăr, da? Da, sunt foarte mulți porumbei tineri. Unii am lăsat de la noi, din porumbei din care ne-au zburat. Alții am adus, uite țara și Stați aici. destul de bine și cu paraziții externi. Îți arăt și aici o rachetă. Un Eric Vermander. Asta e o rachetă. De porumbei puternici, porumbei rapizi, porumbei de o zi. Păi de ăștia avem nevoie, să ne de la Berlin în prima zi. De aia care vin a doua zi are toată lumea. Asta e super tardiv. Da, da, da. Părlii da. numai 15 ani. Păi ce vitalitate are. Ce cred că cel mai important la un porumbel e, pe lângă ceea ce nu vedem noi, vitalitatea. Uite, Bogdan, și ăsta e tot de acolo. Asta e un porumbel foarte bine legat. A? Porumbel foarte bine legat. Auzi-l. Îți mai dau unul. Cam cel mai frumos la mână care l-am văzut până acum. S-ar putea să-l bată ăsta. Și vitalitatea au. Ăștia sunt campioni. Nici nu le poți deschide ciocul să te uiți în gâtul ei. Frumos porumbel. Uite, tot un tardiv. Uite că tu la câta pană aici. Și uite, e la a doua serie de pui aici. Da. Bine dezvoltați. Crezi bine. Iar ce e frumos că amândoi sunt ca picăturile de apă la fel. Frații de cuib. Că multă lume se plânge că unul din pui rămâne mai mic. Acolo ori e o problemă de sănătate, de obicei tricomonoză sau hexamitiază, ori e o alimentație proastă. Da, Și o lipsă dacă de e minerale. constant, asta trebuie luate măsuri. Da. Dar Dar văd face mai că tare asta, ca și... e un pic, parcă e diferit. E un pic altfel construit. Ăla parcă e mai vânjos. Ăla ți-o plăcut mai vital. tare. Da. Da, nimeni nu știe 100% care e bun. Că știi. Coșul. Selecția. Da, sunt porumbei interesanți. Sunt alt tip de porumbei față de porumbeii mei. Porumbei mai
activi. Am adus o echipă întreagă de la el. Și ăla e frumos, porumbelul ăla. Ai la Gherta. Are aia ce ți Locul 2 Stendhal, în prima zi. Uite ce bine stă pe picioare, mică. Și mama lui Dresda, lui femeia la locul 1 Dresda. Ține un pic să o vezi. Dar vezi n-am cum- vrut să stric ziua. Cum arată. Hai, fetiță. Fica ei a fost locul 1 județean la Dresda cu 48 de minute avans. Aia de anul trecut. Da. Bună femelă. Și locul 2 sau 3 pe lansare. Locul Total 3 din lansare. 6.000 și, da. Național. Face musculatura aia. Și vitalitate grozavă. Ce vitalitate. Și pentru cunoscători un ochi grozav. Și ochi. Nu se vede foarte bine că nu e așa luminozitate, dar Am avut dintr-un fiu de ei, anul trecut, Boc, de la, fai și ochi are. la Columbodrom, la Vaț, în Ungaria. Și cu inelul de formă și cu... 2 din 2 până inclusiv la finală, la 500 de kilometri. Primul a fost locul 50. Și a fost grea finala. Da. Și 1 din 2 la super finală, la 630. Foarte frumoasă. Păi și masculul ăla aici și ăsta e fiusul. Ăsta e Bordeaux 138. Asta l-ai zburat în Germania. Asta e zburat în Germania, dar m-a plăcut așa Și de pe mult ăsta că l-am l-ai adus adus. acasă. Da. Uh-huh. Vital. Deci anul ăsta toți puii din la Gherta, țin 2 femele la zbor la mine acasă, restul Și vitalitatea. toți puii bag la reproducție. Deci anul viitor o să fie o cușcă de asta, numai cu fii din ea, fii și fiice. O cușcă întreagă. Se lași cu diferiți masculi. Da. Și aia e foarte frumoasă, aia e gută acolo. Gută neagră. Aici spui? Aici spui, da, puii care pleacă în Germania și puii care pleacă pe Columbodrom. Ca anul Ar fi ăsta bine trimit aici pe să- 2 Columbodrom. Închis să nu vadă afară. E, Nu-i trimiți. stai liniștit, n-au nicio treabă. Uite ce cuc frumos. Sau dacă vin din Germania până acasă, înapoi merită băgați la reproducție. Nu, să nu se ducă aiure. N-arată rău, a? Nu. Vedi că-s bine dezvoltați. Nu, se vede că ai și fenotipuri diferite. Apoi la Da. câte tipuri de porumbei sunt. Îi, Calele văd că-s bune. da, mâine o să aibă parte de al 2-lea vaccin. Primul l-am făcut la vreo 20 de zile. Da, Îl încă facem pe al 2-lea. Și după aia pleacă mai departe puișorii. Cum se pare cușca? e bună. Este oxigen mult. Asta e cel mai important. Fiind și grătarele ridicate tare, nu se ridică praful. Aia și mai mult de jumătate de metru. Asta totuși ai putea pune un horn pe compartiment. Pe fiecare compartiment. Eu trebuie luat asta jos. Aici nu-i luat. Da. Să pui un horn. Să mai tragă? Aha. Și aici o să faci o placă să închizi jumătate de metru înainte boxilor. A, bine, aici totuși noi volier de zbor. Hai să ții forma mai mult. Ce puternic e puiuțul ăsta. Mhm. Și eu l-am văzut acolo jos.
Porumbei arată bine. Sunt activ. Uite ce pune. Asta pare mai vital. Ce faci, mă? Aia 2-3% ai căutat tot. Aici geana curată de pui mic. Asta e foarte important. Aici verificăm clamidia. Nasul bun. Avem un plan de zbor anul ăsta Bogdan pe județ în care ăștia cu clamidia nu știu dacă supraviețuiesc. Da, 7 etape de demifond consecutive. Nu mă refer la poi. Da. Demifond. 4 demifonduri, adică în care apoape 2 fonduri. Da. 2 paprika, 2 trebic, 500. 2 este pentru selecție, sunt etape. Porumbei să fie. Dragilor, ăsta a fost filmulețul nostru. Dacă a trecut Bogdan pe la noi, n-am putut să nu-l bag între porumbei. Sper că v-a plăcut ce ați văzut. Dacă vă place, abonați-vă. Accesați și clopoțelul de lângă pentru a fi informați. Și țineți aproape că o să mai avem filme interesante. Multe Mulțumim salutări! pentru vizionare. Salutări și succes tuturor columbofililor.